Domnule ministru, domnilor secretari, domnule inspector general, vă mulțumesc pentru disponibilitatea acestei audiențe inedite. Ca să mă prezint, sunt Daniel Fădur, unul din cei mai buni experți în siguranță rutieră din Europa și probabil din întreaga lume. Vă contactez în acest mod pentru că sunt la mii de kilometri distanță de România și cu toate acestea nu pot să nu văd și să nu-mi pese de tragedia rutieră din țară. De faptul că anual mor peste 2000 de oameni și peste 8500 sunt grav răniți. România este în top accidente rutiere din Europa și nu numai. România, 150 de morți la milionul de locuitori. Franța, 45. Spania, 32. Germania, 31. Olanda, 28. Suedia, 18. România, 31,4 morți la fiecare 100.000 de vehicule. Franța, 8,4. Germania, 6,4. Spania, 5,8. Suedia, 4,6. Norvegia, 3. În ultimii 10 ani au murit peste 22.000 de oameni și au fost grav răniți peste 93.000 în accidentele rutiere din România. Asta înseamnă că a murit populația unui oraș de provincie și au fost grav răniți cam tot atâția oameni cât populația unui municipiu de reședință de județ. Accidentele fără victime nu sunt cuantificate în cifrele statistice. Cifrele de la colectiv sau din zilele groazei par o glumă, iar dumneavoastră, prin pozițiile pe care le ocupați, sunteți reprezentanții tragediei rutiere din România. Ce spuneți? Cred că domnul secretar Arafat înțelege și cunoaște cel mai bine fenomenul. Domnule Arafat, mulțumesc pentru ce ați făcut pentru România. Puțin înțeleg importanța muncii dumneavoastră din decursul anilor. Toată stima. Și tot respectul pentru limba română pe care o vorbiți. Știți, ai noștri așa și așa, nu prea. Mai mult doctori. De peste un an de zile port corespondențe șocante cu toate IPJ-urile și serviciile rutiere din țară. Când spun șocante, spun că răspunsurile primite de la aceștia sunt de-a dreptul tembele. Dacă veți dori, vi le pot pune la dispoziție. Acum vreau să vă atrag atenția asupra corupției, incompetenței și ineficienței sistemului pe care îl conduceți. Într-o zi, această mămăligă va exploda, dar sper că mesajul meu vă va determina să faceți schimbări și nu doar schimbări de fațadă, ci schimbări radicale, schimbări structurale. Din 1939, de la primul cod rutier și până astăzi, în poliția rutieră nu s-au schimbat prea multe. 2 coduri rutiere mediocre și o structură total ineficientă, oameni total nepregătiți, iar cifrele sunt rezultatul competenței acestora. Mulți vor spune că șoferii, că ei sunt vinovații, sau morții de pe șosele. Total fals. Când vedeți acești copii, ce spuneți? Nu mai arunca, gata. Ei sunt vinovați pentru atitudinea pe care o au? Eu zic că părinții lor poartă cea mai mare vină. Dar la acești tineri. Zi, băga mea, ești la morții tăi. Ia-mă după mine. Pare până să ne mai băgam la corp. Ce plac bătăile astea cu Deci rugăi centri vale. În genunchi. Ți-e clar? Da. Tu-ți morții tăi, că am venit până pe grăbi după tine. Și ei sunt victime. Victimele familiei și anturajului. La fel e și în trafic. Dacă responsabilii nu fac nimic, participanții la trafic ce atitudine vor avea? Atitudinea determină reacția. Dacă responsabilii doar aplică măsuri de coerciție, rezultatele nu se vor schimba. Probabil că acești copii sau acești tineri au primit deja măsuri coercitive din partea părinților, dar nu asta e soluția. Vrea cineva să se schimbe ceva? Sau doar priviți cifrele statistice și vă declarați informații? Șefii serviciilor rutiere vă vor spune că situația este sub control, că cifrele sunt în ușoară scădere, că bla blauri. Total fals. Dacă statistic cifrele par să fie într-o ușoară scădere, per total, raportat la populație, procentele sunt în creștere. Mor din ce în ce mai mulți oameni în accidentele din România. România nu mai are 20 de milioane de locuitori și nici 19,2 milioane, așa cum calculează Institutul de Statistică. Domnule ministru, chemați-l la raport pe chestorul Giulescu, un alt competent, și să vă spună care este populația României cu o marjă de plus minus 10.000 de locuitori.
Chiar dacă pare o chestiune simplă, la distanță de câteva clicuri, nu va ști să vă răspundă. Iar dacă vă va spune ceva de 19 milioane, atunci îl puteți demite pe loc. Peste 10 milioane de români declară în fals un domiciliu în România, iar dumneavoastră, domnule ministru, cunoașteți problema. V-am semnalat-o și atunci când erați în opoziție și atunci când erați ministrul la justiție. Așadar, refaceți cifrele procentuale calculând o populație de aproximativ 12-13 milioane de locuitori și veți vedea evoluția dezastrului. Revin la șefii serviciilor rutiere. Ei sunt martorii lui Jehova sau contabilii tragediei și nu înțeleg nimic de ce se întâmplă în jurul lor. Uitați-vă la acest indicator. Spaniolii s-au speriat că pe un drum național s-au înregistrat 2 accidente în 5 ani și au intrat în alertă. În România cum e? Există vreun drum pe care să se fi produs cel mult un accident pe an? Societățile care au ajuns în secolul 21 au strategii, au obiective, au deadline-uri. Țările europene și-au propus 0 morți în accidente rutiere până în 2030. România unde e? Serviciile rutiere din țară nici măcar nu știu că există așa ceva. Ei nu sunt conectați cu niciun organism internațional sau european de siguranță rutieră. Ei sunt conectați doar cu planetele lor și nu înțeleg ce este siguranța rutieră. Bine măcar că ați scos de pe mașini sloganul ăla mincinos cu siguranță și încredere. Ce siguranță? Câte proiecte au obținut finanțare europeană sau națională pentru siguranța rutieră? 0 plus sau 0 minus? Care sunt strategiile poliției rutiere? O rugăciune dimineața, una la prânz și una seara. Cruce cu limba la intrarea în intersecție și în caz de ghinion, cum se mai întâmplă, cruce pe marginea drumului. Semnalizarea rutieră defectuoasă, lipsă sau confuză este responsabilă pentru mai mult de jumătate din accidentele rutiere, iar costurile acestora se ridică la aproximativ 3% din PIB. Asta spune OMS. Și vă dau cifrele doar ca să știți, în caz că cineva spune că guvernul nu are bani pentru oameni competenți. Semnalizarea rutieră în România este praf, iar poliția rutieră este ultimul filtru cu obligații legale clare, care ar trebui să vegheze ca semnalizarea rutieră să fie corect făcută. Dar cum să facă semnalizare rutieră când ei nu știu ce este o intersecție? Când ei confundă 2 intersecții cu o intersecție, iar 2 poduri paralele pot fi și ele o intersecție. Da, 2 paralele sunt o intersecție, în accepțiunea competențelor de la rutieră. Comisari, șefi și chestori de poliție au semnat acest răspuns. Domnilor, vă recomand să nu urcați cu ăștia în mașină, că ajungeți în gard sau la spital. Unii dintre ei nu cunosc circulație nici cât e necesar pentru obținerea permisului de conducere. Siguranța rutieră afectează 100% din populație, de la nou-născutul care se deplasează de la maternitate spre casă și până la cei care merg pe ultimul drum, toți utilizăm infrastructura rutieră, iar cei care ar trebui să vegheze la asta nu înțeleg nimic. Dacă i-aș numi mediocri, i-aș alinta. Ce-i de făcut? Dacă m-ați întreba, mă gândesc că poate cineva ar fi curios, dacă m-ați întreba, v-aș spune că trebuie să aveți în vedere 2 obiective principale: reformă și deratizare. Reformă. Aș aduce tot ce ține de siguranța rutieră sub un singur acoperiș și aș crea o direcție generală de trafic. Structura de bază din vârf ar trebui să fie Direcția de Siguranță Rutieră, direcție cu oameni competenți care să reprezinte creierul sistemului. Ei vor face strategii, vor face programe, vor stabili obiective, vor analiza, elabora și autoriza reglementările în materie, inclusiv un cod rutier modern. Dar și, sau, mai ales, avizarea semnalizării rutiere la nivel național după inventarierea tuturor drumurilor din România. Multe din marcajele rutiere sfidează logica, matematica sau fizica. Standardizarea rutieră ar trebui să fie tot în sarcina acestei direcții și tot ei ar trebui să coordoneze și să controleze activitatea celorlalte direcții. 60-80 de oameni ar trebui să fie suficient pentru a acoperi teritoriul național. Problema este alta. Unde îi găsiți și cum îi motivați pe acești oameni? Experții în siguranță rutieră sunt mult mai rari decât somelierii. Deși, în accepțiunea generală, orice șofer crede că poate fi polițist la rutieră, ceea ce parțial e adevărat, unii dintre polițiști sunt doar niște șoferași,
Iar orice polițist rutier se consideră expert în siguranță rutieră. Nu mă credeți? Faceți un sondaj. România nu are experți în siguranță rutieră, însă ar putea fi formați din rândul unor ingineri, arhitecți, matematicieni, fizicieni, logicieni, dar și psihologi și poate că există și polițiști suficient de inteligenți care să înțeleagă lucruri. Poate. Recrutarea acestor oameni ar trebui să aibă la bază criterii solide de inteligență și competență în acest domeniu și nu de rudenie, telefoane primite sau prietenii. Această direcție ar trebui să aibă o sarcină și o responsabilitate extrem de importantă și ar putea să-și genereze venituri proprii, independente de bugetul de stat. Școlile de șoferi ar trebui luate de sub autoritatea Ministerului Transporturilor și aduse sub autoritatea Direcției de Permise și Examinări, care să instruiască, să evalueze și să autorizeze atât funcționarea școlilor de șoferi, cât și validarea instructorilor. Unii sunt praf, iar ei sunt modelul de urmat pentru generații de cursanți și viitori șoferi. Aceeași direcție ar trebui să pregătească și să urmărească activitatea examinatorilor, dar și a procedurilor și a examenelor pentru obținerea permiselor de conducere. Direcția sau serviciul de matriculări se poate actualiza la secolul 21 și ar putea funcționa exclusiv online, fără programări, fără ghișee. Mergeți și completați cererea. Am mers să completez cererea, dar zic, la ce trebuie această cerere? Păi această cerere trebuie ca să știe șeful că dumneavoastră vreți să matriculați mașina. Fără cozi interminabile, fără timp pierdut. Păi tu ce faci? Zic, îți aderi CPIV. De cât timp ești acolo? Zic, de vreo săptămână. Fără nervi și fără documente false. Astăzi, direcțiile de înmatriculări arhivează milioane de documente false. Numai eu v-am depus la dosare câteva sute de astfel de documente. În studenție, bișnița cu mașini second-hand aduse din Europa mi asigurau veniturile necesare. Faptele mele sunt prescrise, dar dacă DRPCIV solicită documente care nu există, românul inventiv le fabrică. Domnilor, de multe ori un laptop sau un telefon mobil este mai scump decât o mașină SH, iar vânzarea unui astfel de bun se face fără contracte de vânzare-cumpărare. În Germania, Olanda, Belgia, Franța, Italia, UK și nu mai știu unde, vânzarea unei mașini SH presupune schimbul dintre bani și mașină, cheile, cartea de identitate a vehiculului. Cu cartea vehiculului, ITP-ul și asigurarea, obții și numere definitive sau temporare. Nimeni nu o să scrie contracte de vânzare-cumpărare. Nimeni. Însă DRPCIV cere hârtii. Pe cărțile vehiculelor din Germania chiar scrie că posesorul acestui document este prezumat a fi proprietarul vehiculului. Păstrați-l cu grijă. Aceleași documente false mai sunt și traduse și se regăsesc în copie și pe la finanțe și pe la administrațiile locale. Dacă milioane de români pot avea cărți de identitate fals legale, un contract de vânzare-cumpărare este o glumiță. Nimeni nu ar putea verifica autenticitatea unei cerințe stupide. Hârtii, hârtii, hârtii. Și proceduri ca aceasta. Bă, sunteți bătuți în căpățână? Deci, băieți, în caz că vă pierdeți certificatul de înmatriculare, cerere pentru eliberarea unui duplicat al certificatului de înmatriculare în caz de furt sau pierdere, da? L-ai pierdut sau l-ai furat? Îți duci zdrânga și la final îți duci certificatul de înmatriculare de original. Deși tu totuși spui, domnule, dar știți, eu ăla l-am pierdut, am venit ca să-mi fac altul, că ăla nu-l mai am. Da, dar trebuie să-l aduceți în original. Nu înțelegi, ești bătut în cap. Încă ceva. DRPCIV este astăzi unica instituție publică din lume care are ca obiect de lucru lăcătușeria. În orice stat al Uniunii sau din lume, plăcuțele de înmatriculare se confecționează de atelierele mecanice, autoservisuri, buticurile de chei din mall-uri. Oricine poate confecționa plăcuțe de înmatriculare, oricând, dacă sunt conforme. Doar în România, plăcuțele de înmatriculare se fac de instituția prefectului. Bună treabă, nu? Și pentru că am atins acest subiect al plăcuțelor de înmatriculare, consider că este necesară schimbarea conceptului, pentru că afectează siguranța traficului, mai ales în România. Deși nu pare, configurarea numerelor de matriculare poate avea rezonanțe în siguranța rutieră. Ce face, mă, olteanul ăsta? Ia-i, mă, fața moldoveanului. Ce, mă, bucureșteanul ăsta se crede deștept, mă?
Atitudini de genul ăsta sunt frecvent întâlnite în trafic și conflictele de personalitate duc sau conduc adesea la accidente. Foarte multe dintre statele Uniunii au renunțat la identificarea regională a vehiculului, iar toate mașinile și toți șoferii sunt la fel, iar combinațiile la cerere nu sunt disponibile. Timp de 20 de ani am făcut naveta săptămânal București-Rădăuți. Cu numere de Suceava eram oprit de 7-10 ori pe fiecare sens. După ce mi-am pus numere de București, agenții de poliție au devenit mai reticenți în a mă opri. Eram oprit odată, maxim de 2 ori, și de multe ori chiar scăpam de acest stres. Numărul de înmatriculare poate influența și atitudinea agentului de poliție. Combinațiile de 3 cifre și 3 litere pot asigura înmatricularea a 11.232.000 de vehicule, iar combinațiile de 4 cifre și 3 litere pot asigura înmatricularea a 78.643.200 de vehicule. În Spania, o țară cu o bună practică în siguranța rutieră, o mașină are același număr de la prima înmatriculare și până la casare. În acest fel este foarte ușor de verificat și istoricul unui vehicul rulat. DRPCIV poate fi digitalizat 100%. Cei care aplică pentru o înmatriculare sau pentru reînnoirea permisului de conducere își pot introduce singuri informațiile în sistem, iar mai departe, verificarea documentelor, procedură de rutină și repetitivă, se poate face cu softuri, lucru infinit mai rapid și mai sigur. Automatizarea acestor procese ar putea procesa înmatricularea întregului parc auto din țară într-o singură zi, iar curierul doar să expedieze documentele. Totul la câteva clicuri distanță. Cam asta ar fi despre eficiență și performanță. Nu căutați să fiți originali, nu trebuie inventată roata sau apa caldă. E suficient să vă uitați la alții și să aflați care sunt modelele și soluțiile fezabile. Totul e atât de simplu, doar că datorită îngustimii mentale, oamenii ăștia fac lucrurile simple să fie extrem de complicate. Da, al doilea obiectiv ar trebui să fie deratizarea. Sistemul are mari deficiențe și carențe și cred că ăsta este motivul pentru care nu poate atrage oameni valoroși sau cel puțin competenți. Sistemul a devenit toxic. Ce fac școlile de poliție? Ce pregătesc? Ospătari sau frizeri? Că oamenii ăștia n-au nimic, niciun fel de competență specifică. Nu știu să imobilizeze un infractor sau un contravenient nervos. Nu cunosc nici comunicare, nici proceduri, nici circulații. Nu cunosc nimic. Domnule ministru, domnilor secretari, domnule inspector general, nu trebuie să mai faceți evaluări de abilități și competențe ale responsabililor pentru siguranța circulației din România. Vă pun la dispoziție corespondențele cu aceștia și îi puteți declara repetenți pe toți, cu mici excepții. Câteva mostre de competență găsiți în videourile din linkurile din descriere. Nivelul lor de expertiză nu se ridică peste nivelul unui șofer începător. Puteți să așteptați ca rugăciunile participanților la trafic să-și facă efectele sau puteți stabili cât mai curând o strategie. În fiecare zi mor mai mult de 5 oameni și alți peste 23 sunt grav răniți în accidente de circulație. Ceasul ticăie, dar pentru mult prea mulți se va opri. Și dacă v-am pus pe gânduri, o hotărâre de guvern de reorganizare trebuie redactată cât mai curând, cu atenție foarte mare la detalii, pentru că detaliile fac diferența între eficiență sau performanță și mediocritate. Sancțiunea trebuie să fie excepția și nu regula, însă se pare că sistemul, educația și instruirea converg către acolo. Ori sancțiunea nu va da rezultate fără educație, fără respect pentru plătitorii de taxe. Ăla e rolul polițistului, să dea la sfârșit de zi 20, 30, 50 de amenzi. Rolul nostru în societate este cu totul altul. Dacă nu înțelege, atunci dă amendă maximă. Anual, utilizatorii de drumuri plătesc miliarde de euro prin taxe de drum, roveniete, impozite pe mijloacele de transport pentru a beneficia de condiții de siguranță, doar că întreținerea drumurilor arată așa cum arată. Poliția rutieră a aplicat în anul 2022 891 de sancțiuni contravenționale pentru semnalizarea necorespunzătoare a drumurilor publice.
în condițiile în care Numărul accidentelor rutiere nu va scădea niciodată dacă autoritățile nu se vor îngriji de indicatoare și marcaje, atrag atenția experții. Lipsesc mii de semne în toată țara, iar asta contribuie la avalanșa de nenorociri de pe șosele. În București, autoritățile locale au recunoscut în fața echipei de la Inspectorul Pro că nu au mai refăcut niciun marcaj de 5 ani. Peste 1100 de kilometri de drum din România au marcaje deteriorate, iar 5500 de indicatoare lipsesc cu desăvârșire. În București, mai mult de jumătate din trecerile de pietoni sunt neconforme. Marcajele sunt șterse, iar indicatoarele ascunse după copaci. Polițistul a trecut în proces verbal că starea marcajului era bună. Victima se judecă și acum ca să recupereze daunele. Condiția este ca retroreflexia să fie peste 150. Marcajul nostru rutier are retroreflexie 7. Ce înseamnă 7? 7 înseamnă că are aceeași retroreflexie ca și asfaltul. În momentul acesta noi nu avem trecere de pietoni. Sunteți de acord cu mine că de multe ori nici poliția nu se sesizează? Nu aș vrea să fiu subiectiv, dar vă contrazic, nu. Situația este foarte gravă. da, semnalizarea rutieră bine făcută înseamnă respect. Servicii rapide și de calitate înseamnă respect. Respectul autorității pentru cetățean atrage respectul cetățeanului pentru societate. Cât de eficiente sunt sancțiunile? S-a îmbunătățit ceva în siguranța rutieră pe bază de sancțiuni? Statistica ne arată contrariul. Cum crește amenda, crește și șpaga, iar cifrele statistice sunt în creștere. Aștept în răspunsul de la dumneavoastră să văd implicare. Aveți nevoie de ajutor? Da, sigur că da. Cu oamenii din sistem nu veți obține nimic. Oamenii din sistemul public nu știu nimic despre competiție, eficiență sau performanță. Din păcate, asta este o realitate crudă a României. Pot să vă ajut? Da. Dacă doriți CV-ul meu, vi-l transmit cu mare plăcere. Uneori, atitudinea civică dă rezultate. Sunt născut, crescut, educat și hârșit în România. Am și o scurtă experiență amară în sistemul public și știu că fără presiune nimeni nu va face nimic. De aceea, voi face toate demersurile pentru a schimba ceva, pentru că sunt singurul care văd lucrurile clar și sunt unul din puținii care pot veni cu argumente și soluții. În primul rând, îi voi toca pe toți șefii inspectoratelor, iar pe șefii serviciilor rutiere îi voi da și pe răzătoare. Voi seza avocatul poporului, parchetul general pentru a deschide o acțiune în rem și poate găsim și responsabilii care ar trebui să răspundă pentru miile de morți și grav răniți. Voi sesiza comisiile parlamentare și dacă nici așa lucrurile nu se vor mișca, voi inunda cu petiții Comisia Europeană, UNCE, Parlamentul European, ambasadele din București pentru a-i atenționa pe cetățenilor la ce riscuri se supun. Voi scrie presei naționale și internaționale pentru că ceea ce se întâmplă în România este un atentat la viață, la drepturile omului. Sper să nu fie cazul și să văd schimbare. Domnule ministru, de mult timp mă gândesc la acest demers, însă am avut îndoieli despre conducerea ministerului. Știu că aveți studiile făcute la timpul lor și în locul potrivit, ceea ce mă face optimist și cred că veți înțelege gravitatea lucrurilor. Domnilor secretari și domnule inspector general, sper că ați înțeles că lucrurile nu mai pot continua așa. Eu mi-am făcut datoria și v-am adus la cunoștință intențiile. Să nu-mi reproșați nimic. Vă rog să-mi iertați exprimările care par malicioase pe alocuri, însă motivele sunt mai mult decât evidente. Și aș vrea să-mi spuneți din perspectiva Ministerului de Interne, cât costă o viață? Dar copilăria unui orfan. Dar viața unui om care ajunge într-un scaun cu rotile. Aștept răspunsurile dumneavoastră. Pot fi contactat pe e-mail sau la unul din telefoanele afișate care sunt disponibile și pe WhatsApp. Vă mulțumesc pentru timpul acordat și sper să ne reauzim cu bine. Să aveți o zi bună și multă inspirație. Domnule Arafat, să vă pregătiți să mobilizați resurse la autostrada A0. Nodurile trifoi, autorizate de poliția rutieră, vor face sute sau mii de victime. Am sezat acest lucru și mai marilor de la rutieră și ministrului Grindeanu, însă nimeni nu pare interesat. Niște doctori, ingineri și arhitecți au proiectat cea mai periculoasă soluție rutieră. Nodurile trifoi, dacă mai există, sunt scoase în toată lumea. Noi acum le construim.